steaua cea noastră lucitoare a ortodoxiei, pe al bisericii n-o zi de apărare, cu bucurie în inim să lăudăm, slăvit fiind de lucrarea Duhului, izvorește mădui și har bogat. Pentru aceea îi strigăm, bucură-te, Sfinte Nectarie! Om purtător al bucuriilor celor cerești, te-ai arătat în lume Nectarie, arhiereule al lui Hristos, în viață neprihănită petrecând, drept, cuvios și de Dumnezeu, inspirat, în toate dăruit. Pentru aceasta și de la noi auzi unele ca acestea. Bucură-te, cel prin care se înalță cei credincioși, bucură-te, cel prin care sunt risipiți cei dușmănoși, bucură-te, vas aurit al înțelepciunii, bucură-te, cel prin care se învinge răutatea lumii, bucură-te, locaș al sfințeniei și al lucrării cerești, bucură-te, carte dumnezeiască a noi cetăți îngerești, bucură-te, cel care pe deplin sfânt ai arătat, bucură-te, cel care de cele materiale te-ai lepădat, bucură-te, a credinței răsplată strălucitoare, bucură-te, mijlocitor al harului cucernic și tare, bucură-te, cel prin care biserica se slăvește, bucură-te, cel prin care insula Egina se veselește, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, mare făcătorule de minuni. Înțelepciune având încă din tinerețe, de raza cea dumnezeiască ți-ai luminat sufletul și strălucirii poruncilor celor sfinte ai urmat cuvioase. De aceea, în virtuți înaintând, de mic copil ai cântat lui Hristos, Aliluia! Mergând în orașul Sfântului Constantin, ai avut frica de Dumnezeu ca îndrumător și cercetarea celor sfinte ca apărător. De aceea, hrănindu-te din înțelepciunea cea dumnezeiască pe cei pe care cu cuvântul tău i-ai umplut de bucurie sfântă, îi auzi strigând unele ca acestea. Bucură-te, vița veșniciei, bucură-te, nectar al ambroziei, bucură-te că de Mântuitorul n-ai fost trimis vindecător luminat, bucură-te că părinților celor din vechime ai urmat, bucură-te, piatra cea nouă a zidirii cugetătoare, bucură-te, cununa nouă împletită a bisericii drept slăvitoare, bucură-te, cel ce te-ai arătat ca un trandafir proaspăt înflorit, bucură-te, cel ce de Dumnezeu ai fost dăruit, bucură-te, steaua cea nouă a credinței poporului, bucură-te, cel ce strălucești în slava Creatorului, bucură-te, bunule chivernisitor al poruncilor cerești, bucură-te, chip al slăvitelor virtuți îngerești,
Bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. Slăvita înțelepciune ai căutat-o și ți-ai dorit-o din tinerețile tale, și pe Hristos l-ai rugat cu lacrimi fierbinți ca să te împodobească cu înalta ei frumusețe. Pentru aceea, Nectarie, cu credință și plecăciune strigi către Domnul. Aliluia! S-a bucurat sufletul tău ca oarecând al marilor părinți Vasile și Grigorie, mergând la Atena să dobândești învățătura cea folositoare. Pentru aceea, cu bucurie, îți strigăm unele ca acestea. Bucură-te, Fiul al Luminii Celei Cerești, bucură-te, Blăstar ale Flaviei Celei Îngerești, bucură-te, Cel ce ai fugit de amăgirile cele lumești, bucură-te, că cele spre îndumnezeire nu ai încetat să le dorești, bucură-te, Minte purtătoare de Dumnezeu, plină de înțelesuri divine, bucură-te, cărbune al Dumnezeiescului Duh, focul aprins al cugetării creștine. Bucură-te, Cel ce viața fără de pată ai trăit, bucură-te, Cel ce înșelăciunea lui Veliar ai zdrobit, bucură-te, Cel ce ai deschis ușa sufletului iubirii lui Hristos, bucură-te, Cel în care a înflorit săvârșirea binelui luminos, bucură-te, sprijinul cel tare al celor credincioși, bucură-te, săgeata de mult plâns a celor dușmănoși, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. Având în tine râvna cea dumnezeiască a cuvioșilor părinți, fără încetare ți-ai dorit viața cea îngerească. De aceea, Hios, cu bucurie, a intrat în cerescul cin monahal și pe vrășmașul l-ai lăsat păgubit, cântând Domnului neîncetat. Aliluia! Auzit, arhiereu, Cel dintr-o înălțime rugăciunea ta, strigat ai către dânsul din toată inima ta, de aceea de grabă a liniștit apele mării și furtuna a potolit. Văzând acestea, cei care au fost salvați prin rugăciunile tale, cu mulțumire și cu credință, îți cântă unele ca acestea. Bucură-te, Cel ce de la Dumnezeu n-ai fost trimis vindecător, bucură-te, izvor nesecat al minunilor, bucură-te, astrul cel nou al bisericii prealuminat, bucură-te că rândul tuturor sfinților a intrat, bucură-te, vas neprețuit al darurilor cerești,
Bucură-te, grădină înflorită a fericitelor virtuți îngerești, bucură-te, cel ce furtuna mării o liniștești, bucură-te, că strigătul hulitorilor îl potolești, bucură-te, noule ales al lui Hristos, bucură-te, al virtuților grădinar cuvios, bucură-te, iubitorule de viață duhovnicească, bucură-te, cel ce ai fost răsplătit cu bucurie cerească, bucură-te, sfinte ierarhie nectarie, mare făcătorule de Sfânt ierar, te-ai arătat în aceste vremuri de pe urmă, vrednic de cinstire, ca oarecând sfinții de demult, căci în același chip ca și ei, viața ți-ai petrecut și slăvite minuni ai săvârșit, izbăvind din toate necazurile, pe cei care strigă, aliluia. Arhiereu înțelept, ales de Dumnezeu, te-ai arătat cu adevărat în țara Egiptului, păstor luminat al Pentapolisului, alergând ca oarecând Marele Pavel spre viața în Hristos. De aceea și cei credincioși, cunoscând virtuțile tale cu glas de bucurie, strigă unele ca acestea. Bucură-te a cetății mărire, bucură-te a Evlaviei fire, bucură-te cel asemenea cuvioșilor pustiei, bucură-te podoaba cea nouă a preoției, bucură-te vas al blândeții și tezaurul iubirii, bucură-te dătătorul păcii și izvorătorul milei, bucură-te că bisericii te-ai arătat strălucitor, bucură-te că celor cuvioși te arăți îndrumător, bucură-te chip al trăirii cele nepricănite, bucură-te candelă a îndumnezeirii primite, bucură-te că arhiereu desăvârșit celor înalte slujești, bucură-te, cuvântător neîntrecut al celor dumnezeiești, bucură-te, sfinte ierarhie nectarie, mare făcătorule de minuni. Văzut am creștinii din toată biserica Egiptului, că ești un adevărat păstor al Evangheliei. Pentru aceea, mulțimea credincioșilor ce ascultau cuvântul învățăturii tale, gândeau că au dobândit un osfânt părinte, ce cu putere învață și împreună cu tine, nu încetau să strige Domnului, aliluia. Strălucit ai și în pământul elen, asemenea unui apostol luminând inimile credincioșilor, cu focul sfintelor învățături și cu razele vieții tale cuvioase. Pentru aceea, luminați fiind și noi de strălucirea ta, le strigăm unele ca acestea.
bucură-te, luminător al Bisericii Domnului, bucură-te, trâmbița cea tare adevărului, bucură-te, cel ce ai avut râvna apostolilor, bucură-te, izvorul harului și al vindecărilor, bucură-te, retor îndumnezeit al cuvintelor vieții, bucură-te că pline de har sunt omilile tale, înțelept al cetății, bucură-te, cel ce cureți sufletele de robia patimilor, bucură-te că potolești pornirile inimilor, bucură-te, mare învățător al credincioșilor, bucură-te, ascetare al Hristos următor, bucură-te că multe ispite ai îndurat, bucură-te că sufletele spre Hristos le-ai îndreptat, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, mare Făcătorule, te mare între ierarhi și înțelept între învățători, dar și smerit ascet al lui Hristos, n-ai încetat a fi cuvioase. De aceea, Părinte duhovnicesc, al celor ce se pregăteau pentru slujirea preoțească, ai fost chemat cu ei împreună, te slăvim și strigăm, Aliluia! Nectar al dreptății și fruct de viață sfântă, căi dumnezeiești ai urmat și norului duhovnicesc, iar pe noi ce aflați la vreme de strâmtorare, neîncetate ne-ai izbăvit. Pentru aceasta sufletele noastre se bucură că ne scântăm ție unele ca acestea. Bucură-te, cărarea bucuriei, bucură-te, adierea veșniciei, bucură-te, cel ce izvorăște apele harului, bucură-te, cel ce ai pecetluit gura balaurului, bucură-te, primăvara sfințeniei ce alungi iarna din gând, bucură-te, strălucire ce luminezi întunericul cel din adânc, bucură-te, cel ce încurce gândurile celor păcătoși, bucură-te, cel ce bucuri inima celor credincioși, bucură-te, sprijin al drept slăvitorilor, bucură-te, nimicitorule rezilor, bucură-te, căderea defăimătorilor, bucură-te, vindecătorul bolnavilor, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, mare Făcătorule de minuni. Străine minuni, Părinte, izvorăți din mila ta cea mare și îi ridică pe ce aflați în dureri, de aceea și la sfânta ta mănăstire, fără încetare sosește mulțime de lume, cerând vindecare și izbăvire de boli, cântând încetat, Aliluia! Liman izbăvitor în insula Egina este mănăstirea ta sfinte. Acolo sufletele monahilor le-ai condus duhovnicește spre mântuire și le-ai îndreptat cu înțelepciune spre Hristos. Pentru aceasta neîncetat se vor ruga către tine zicând,
bucură-te a minții sfântă lucrare, bucură-te ocean de răbdare, bucură-te chip viu al smereniei, bucură-te tezaur sfânt al curăției, bucură-te candela purității și chivot al nepătimirii, bucură-te locaș al virtuților și sanctuar al cumpătării, bucură-te că spre Dumnezeu conduci mănăstirea ta, bucură-te că toată puterea și râvna ți-ai pus pentru ea, bucură-te ale ghinei strălucit veghetor, bucură-te că de grabă credincioșilor le dai ajutor, bucură-te că pe mulți din pericole i-ai salvat, bucură-te că pe amăgitorul în prăpastia adâncă l-ai aruncat, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. Pline de car sfânt și de miros de bună mireasmă duhovnicească, sunt sfintele tale moaște. Mirul ce izvorăște din ele bine-n miresmează, nu doar sfânta ta mănăstire, ci și întreaga insula Eghinei, sfințim pe aceia care nu încetează a striga către Hristos. Aliluia! Izvorătoare de har sunt sfintele tale moaște și de bogate daruri cerești. Mulțime de bolnavi sunt vindecați și cei slăbănoci îndreptați de aceea și noi, împreună cu dânsii, strigăm unele ca acestea. Bucură-te, scăldătoarea vindecărilor, bucură-te, dezlegarea suferințelor, bucură-te, cel ce de grabă alergi în ajutor, bucură-te, că în vis sau în chip tainic te arăți tuturor, bucură-te, fântână ce părintească iubire izvorăști, bucură-te, liman al bucuriei sufletești, bucură-te că de îngrozitorul cancer pe mulți ai vindecat, bucură-te că demonilor rană de mult plâns le-ai dat, bucură-te cel ce de șertăciunea înțelepciunii lumești ai îngenunchiat, bucură-te că în timp minunat pe credincioși ai ajutat, bucură-te, podoabă de mult preț a ierarhilor, bucură-te, cel ce luminezi mintea neștiutorilor, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, Mare Făcătorule de ajutor și acoperitor te numesc toți credincioșii care s-au îndulcit de hrana binefacerilor tale, căci dintre ei cei ce te-au chemat cu credință, niciunul nu a rămas nemângâiat prin harul tău, de aceea toți cu bucurie cântă. Vestea minunilor tale s-a răspândit pretutindeni, purtătorule de Dumnezeu,
iar tu și celor de departe, de grabă le-ai venit în ajutor, salvându-i de pericole și de necazuri. De aceea către tine aleargă zicând: bucură-te că mare ai fost numit între părinți, bucură-te că loc de cinste ai între sfinți, bucură-te că la fel cu cei de demult ești lăudat, bucură-te că între sfinții părinți ai fost încununat, bucură-te triumf al credinței, zid de apărare al creștinilor, bucură-te izvor al harului, rușinarea necredincioșilor, bucură-te cel ce ne descoperi slava adevărului, bucură-te cel ce pecetluiești gura păcătosului, bucură-te bucuria și puterea credincioșilor, bucură-te sprijinul și întărirea sufletelor, bucură-te cel prin care Hristos se slăvește, bucură-te cel prin care diavolul se stârpește, bucură-te Sfinte Ierarhie Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. Imne de mulțumire nenumărate ți înălțăm ție, Părinte, noi cei izbăviți sub acoperământul tău, căci în toate necazurile noastre, de grabă ai venit să ne alungi tristețea. De aceea, cu ajutorul tău, îl slăvim pe Hristos, strigând aliluia. Ai arse râvna demonilor cu flăcările minunilor tale, și cu o sârie ai venit în ajutorul credincioșilor. În suferințe grele le-ai stins durerea și ai vindecat de mulțime de boli. Pentru aceia cu evlavie rostesc unele ca acestea. Bucură-te, vindecătorul bolnavilor, bucură-te, spaima demonilor, bucură-te că pe cei chinuiți de friguri ai vindecat, bucură-te că pe cei slăbănoci ai îndreptat, bucură-te cel ce ai înmulțit apa fântânii secate, bucură-te că ai binecuvântat eghina cu rugăciune încetate, bucură-te că prin tine mila lui Dumnezeu se arată, bucură-te cel ce seceta ai oprit și ai dat ploaie bogată, bucură-te izvorul harului nesecat, bucură-te stea care pe toți e luminat, bucură-te cel care al mănăstirii scusite duhovnic te-ai arătat, bucură-te că de la monahii imne auzi neîncetat, bucură-te Sfinte Ierarhie Nectarie, Mare Făcătorule de Harul Mângâietorului cu bogăție se revarsă prin sfintele tale moaște și asemenea unui izvor nesecat, adapă sufletele chinuite și vindecă bolile trupești ale celor ce strigă neîncetat către Domnul. Aliluia! Cântând împreună cu cetele cele îngerești, imnul treimii cele întrei sfinte, privește dintr-o înălțime și spre noi păcătoși, și cu milostivirea ta cea mare,
nu înceta să ne ajuți pe cei ce cu credință strigăm ție unele ca acestea. Bucură-te, Fiul al Silivriei, bucură-te, slava Bisericii, bucură-te, mândria Eghinei, bucură-te, păzitorule Ladei, bucură-te, chip și model de cuvios ierarh, bucură-te, pavăză și scăpare pentru orice monar, bucură-te, luceafărul cel nou al Bisericii, bucură-te, darul prin care se întăresc ucernicii, bucură-te, cel prin care patimile se curățesc, bucură-te, că prin tine pe Dumnezeu îl slăvesc, bucură-te, apărător neobosit al credincioșilor, bucură-te, grabnic mijlocitor către Creator, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. O, prea bunule Părinte, luminătorul ortodoxilor, ierarhule al lui Hristos Nectarie, stând în fața tronului lui Dumnezeu, roagă-te neîncetat pentru iertarea păcatelor noastre și pentru întoarcerea noastră spre învierea Harului, căci neîncetat către Mântuitorul strigă. Părinte, luminătorul ortodoxilor, ierarhule al lui Hristos Nectarie, stând în fața tronului lui Dumnezeu, roagă-te neîncetat pentru iertarea păcatelor noastre și pentru întoarcerea noastră spre înfierea Harului, căci neîncetat către Mântuitorul strigăm. Aleluia! O, prea bunule Părinte, luminătorule al ortodoxilor, ierarhule al lui Hristos Nectarie, stând în fața tronului lui Dumnezeu, pentru iertarea păcatelor noastre și pentru întoarcerea noastră spre înfierea Harului, căci neîncetat către Mântuitorul strigăm. Aliluia! Om purtător al bucuriilor celor cerești, te-ai arătat în lume Nectarie, arhiereule al lui Hristos, în viață neprihănită petrecând, drept cuvios și de Dumnezeu inspirat în toate dăruit. Pentru aceasta și de la noi auzi unele ca acestea. Pe steaua cea noastră lucitoare a ortodoxiei, pe al bisericii nou zid de apărare, cu bucurie în inim să lăudăm, slăvit fiind de lucrarea Duhului, izvorăște măduiri și har bogat, pentru aceea îi strigăm. Bucură-te, Sfinte Nectarie!
sfinte și întru tot lăudate, Mare Făcătorule de minune hectarie, primește această puțină rugăciune de la noi, nevrednicii robii tăi, căci către tine, ca la un adevărat izvor de tămăduiri și grabnic folositor și ajutător prea minunat scăpând, și către sfânt chipul icoanei tale privind, cu lacrimi fierbinți ne rugăm ție. Vezi, sfinte, durerile noastre, vezi sărăcia și ticăloșia noastră, vezi rănile sufletelor și ale trupurilor noastre. Ne rugăm ție, sfinte ierarhe nectarie, grăbește de ne ajută cu neîncetatele și sfintele tare rugăciuni și ne sprijinește pe noi, robii tăi. Ia aminte la suspinele noastre și nu ne trece cu vederea pe noi ticăloșii și scârbiții, că știm, sfinte a lui Dumnezeu, că și după mutarea ta din viața aceasta trecătoare, cine a năzuit la ajutorul tău și cu credință ți s-a rugat, nu a rămas neajutat. Că cine te-a chemat într-un ajutor și nu l-ai auzit, sau cine, în dureri fiind și alergând spre ajutorul tău, nu i-ai ușurat suferința. Minunile și ajutorul tău ne-au făcut și pe noi, ticăloșii și scârbiții, să te chemăm să ne vii în ajutor. Știm, alesule ierarh, de mulțimea tămăduirilor pe care le-ai făcut, nou doctor fără de arginți arătându-te, nu cunoaștem nici suferință și nici durere pe care să nu le poți alina. Nu cunoaștem nicio boală căreia tu să nu-i poți aduce tămăduire, dar mai mult decât atât, nu numai că ai tămăduit boli despre care doctorii ziceau că nu pot fi tămăduite, ci și pe mulți bolnavi i-ai ajutat să se întărească în credință și în răbdare și să ia plată de la Dumnezeu pentru osteneala lor. Îngenunchind, ne rugăm ție, sfinte ierarhe nectarie, ca să te rogi pentru noi lui Hristos, cel ce n-a trecut cu vederea rugăciunile tale cele jertfelnice, ci te-a întărit și te-a primit în cereștile locașuri. Către acela roagă-te ca să fim și noi ajutați și miluiți cu rugăciunile tale și din pagube și necazuri izbăviți, ca să binecuvântăm pe Dumnezeu, cel întreime lăudat, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.